Backmasking-ul este o tehnică de înregistrare care presupune introducerea deliberată a mesajelor subliminale în materiale audio, mesaje care pot fi descifrate doar prin redarea inversă a piesei. Această practică a stârnit numeroase controverse de-a lungul decadelor, fiind asociată atât cu experimente artistice, cât și cu teorii conspiraționiste legate de influențele oculte asupra ascultătorilor. Conceptul de mesaje ascunse în sunet își are rădăcinile în primele experimente cu înregistrarea fonografică. Ocultistul Aleister Crowley a fost unul dintre primii care au recomandat antrenamentul magicienilor prin ascultarea muzicii și a vorbirii în sens invers, un exercițiu menit să dezvolte percepția ocultă asupra realității. Cu toate acestea, tehnica backmasking-ului a devenit mai proeminentă în cultura populară abia în anii 1960, odată cu dezvoltarea înregistrării pe bandă magnetică. Trupa britanică The Beatles este creditată pentru răspândirea acestei tehnici în industria muzicală modernă. În timpul sesiunilor de înregistrare pentru albumul Revolver din 1966, John Lennon a descoperit accidental efectul de redare invers în timp ce asculta o variantă modificată a piesei Shrine. Inspirat de această descoperire, trupa a început să includă pasaje vocale și instrumentale în sens invers pe mai multe piese, inclusiv pe Tomorrow Never Knows și Jim Only Sleeping. În anii următori, acest tip de manipulare a sunetului a fost utilizat de multiple trupe experimentale, influențate de tendințele psihedelice și progresive din muzică. The Beatles au introdus zvonuri conform cărora Paul McCartney ar fi murit, iar indiciile despre moartea s-ar fi ascuns în cântece prin mesaje backmasking. Aceasta a condus la celebra teorie conspiraționistă și Paul is dead. În anii 1970, redarea inversă a devenit subiect de controverse, în special în rândul grupurilor religioase conservatoare. Acestea susțineau că mesajele ascunse în piesele rock și heavy metal promovau idei satanice, consumul de droguri și imoralitatea. Trupe precum Led Zeppelin au fost acuzate că și-au înregistrat piesele astfel încât să conțină mesaje demonice atunci când erau redate invers. Cea mai faimoasă acuzație a vizat piesa Stairway to Heaven, care ar fi conținut, potrivit unor critici, mesaje subliminale despre Satana. Genul heavy metal a fost deosebit de afectat de aceste acuzații, în special trupe precum Black Sabbath, Judas Priest și Venom. Judas Priest a fost chiar chemat în instanță în 1990, după ce 2 tineri s-au sinucis, iar părinții acestora au susținut că mesajele ascunse din piesele trupei i-ar fi influențat. În final, instanța a decis că nu există dovezi concrete că redarea inversă ar fi fost responsabilă pentru comportamentul victimelor. Trupa Venom a dus această controversă la un alt nivel prin lansarea piesei Vin Ligui Satan, în 1981. Piesa conține un mesaj backmasking care proclama supunerea față de diavol și a fost considerată una dintre primele melodii care au folosit tehnica cu intenția clară de a șoca publicul. La începutul anilor 1980, fenomenul a intrat în atenția guvernelor și organizațiilor religioase. În SUA, mai multe state au introdus legi care obligau casele de discuri să eticheteze albumele ce conțineau mesaje subliminale. Cu toate acestea, nu s-au găsit dovezi clare că astfel de mesaje aveau un impact psihologic real asupra ascultătorilor. Un alt moment controversat a fost când organizații religioase au susținut că trupe precum Queen și Electric Light Orchestra foloseau redarea inversă pentru a transmite mesaje pro-droguri. Deși trupa Queen a negat orice intenție de a introduce mesaje ascunse, aceste acuzații au alimentat și mai mult miturile din jurul fenomenului. Odată cu avansarea tehnologiei digitale, redarea inversă și-a pierdut din relevanță ca metodă de comunicare ascunsă. Cu toate acestea, a rămas o tehnică de producție muzicală folosită pentru efecte artistice. Un exemplu modern îl reprezintă trupa Tool, care a experimentat cu această tehnică pe albumul lor. De asemenea, fenomenul a fost parodiat în cultura pop, așa cum s-a întâmplat într-un episod din The Simpsons, unde li se descoperă că un mesaj subliminal în melodia unei trupe de băieți îi îndeamnă pe ascultători să se alăture marinei SUA. De la experiment artistic la subiect de scandal, redarea inversă a avut un parcurs plin de controverse. Deși nu există dovezi clare că mesajele ascunse au efecte psihologice semnificative asupra ascultătorilor, misterul și fascinația în jurul acestei tehnici continuă să o mențină relevantă în cultura muzicală. Indiferent dacă este văzută ca o simplă inovație de studio sau ca un instrument ocult, redarea inversă rămâne unul dintre cele mai enigmatice aspecte ale istoriei muzicii moderne. În vremuri de mare tulburare, când evenimentele mondiale ating un punct de fierbă,
oamenii își îndreaptă privirea către trecut, căutând răspunsuri în cuvintele unui om despre care se spune că a prevăzut viitorul. Acest om nu este altul decât Nostradamus, enigmaticul profet al secolului XVI. Născut Michel de Notre-Dame, într-o dimineață rece de decembrie anului 1503, în Saint-Rémy, Franța, el a crescut sub atenta îndrumare a bunicului său. A fost un copil curios, însetat de cunoaștere, și astfel a învățat limbi străine, matematică, astronomie și astrologie. Descendent al unei familii de evrei, Michel s-a cufundat în studiul tainelor universului, dar nimeni nu bănuia că va deveni o figură legendară, învăluită în mister. Anii tinereții au fost marcați de călătorii și studii, dar și de tragedii. În 1534, în timp ce era plecat, soția și cei 2 copii ai săi au căzut pradă ciumei, lăsându-le copăleșit de durere. Până atunci, Michel era cunoscut doar ca un vindecător și un intelectual, dar pierderea familiei l-a împins spre un alt drum, cel al misticismului. De atunci, alchimia, astrologia și magia cabalistică au devenit parte din existența sa. Ani au trecut, iar la vârsta de 47 de ani s-a recăsătorit cu Anne, văduva unui avocat influent, care i-a adus nu doar o zestre considerabilă, ci și 6 copii. S-au stabilit în Salon du Provence, unde Nostradamus și-a dedicat timpul scrierilor sale enigmatice. În 1550 a început să publice almanauri, ghiduri practice pentru agricultori, asemănătoare celor scrise mai târziu de Benjamin Franklin. Acestea conțineau prognoze meteorologice, sfaturi despre recolte, nutriție și chiar fragmente de astrologie. Pe lângă acestea, Nostradamus a strecurat și profeții enigmatice, menite să fie descifrate de cei care le puteau înțelege. Îmbinând alchimia cu astrologia și misticismul creștin, Nostradamus a reușit să scrie celebrele sale catrene, poezii de 4 versuri, încifrate cu elemente din franceză, latină și greacă. A împărțit aceste predicții în 10 secole, fiecare conținând câte 100 de catrene. De îndată ce a finalizat primul set, și-a distrus orice document care ar fi putut fi folosit împotriva sa de către Inchiziție. Cel mai faimos catren al său a fost cel despre moartea regelui Henric al II-lea. A prezis că un rege va muri într-un turnir, străpuns de o lance ce îi va pătrunde coiful de aur, ceea ce s-a întâmplat exact așa, în vara anului 1559. Mulți au văzut în această profeție dovada clară a capacităților sale vizionare. De-a lungul timpului, Nostradamus a lăsat catrene care păreau să prezică Revoluția Americană, dar și Revoluția franceză din 1789. A descris execuția Mariei Antoaneta și a regelui Ludovic al XVI-lea cu o precizie uimitoare, cu 2 secole înainte ca acestea să aibă loc, însă misterul său nu se oprește aici. Numele său, Michel de Notre-Dame, pare ascunde semnificații profunde. Michel este legat de îngerul soarelui, un simbol ezoteric din tabela de smarald a hermeticilor. Notre-Dame poate fi interpretat ca noi o dăm, ceea ce sugerează un act de transmitere a cunoașterii. Unii cred că Nostradamus a fost un inițiat în marile mistere ale ciclurilor timpului și ale destinului. Numeroasele sale anagrame și jocuri de cuvinte adâncesc și mai mult enigma. Michel de Notre-Dame, Michel, nume ebraic al îngerului soarelui în mod simbolic, legat de opera soarelui, potrivit celei de-a 12-a și ultima propoziție din tabela de smarald a ermeticilor. Din punct de vedere ezoteric, numele este legat de cetatea solară din Heliopolis, de care se leagă de-a lungul secolelor membrii frației din Heliopolis. Dame înseamnă simbolic și piesa principală și calcul. Notre-Dame, noi o dăm ceea ce am primit. Comparate celor 2 nume oferă dualitate hermetică. Agentul și pacientul, femeia și bărbatul care îi da naștere lui Cezar, fiul lui Nostradamus, căruia îi sunt dedicate primele 7 centurii, Divus Cezar, căruia îi sunt acordate atributele divinității. Centuriile au fost legate de Pentateuch și secretul alchimiei, care și-a folosea în Evul Mediu unele puncte de reper astrologice. Chiar dacă credem sau nu, centuriile au o numerologie și o criptografie de descoperit. Nostradamus manuiește anagrama și calamburul. Rapis în loc de Paris, Ilkirenj în loc de Henric, Jnorkaf în loc de Franz, toate par ascunde mesaje pe care doar cei inițiați le pot descifra. Unul dintre catrenele sale sugerează un viitor îndepărtat, în care 20 de ani de domnie a lunii vor trece, iar 7000 de ani va dura stăpânirea sa. Mulți au încercat să decodeze aceste cuvinte, găsind în ele referințe la ciclul Saros, utilizat de preoții caldeni pentru calcularea eclipselor,
și-au legat profeția de evenimente istorice, precum Revoluția Rusă din 1917. A fost Nostradamus un vizionar autentic, un maestru al astrologiei sau doar un scriitor iscusit? A făcut parte dintr-un ordin secret, poate chiar al templierilor? Răspunsurile rămân pierdute în istorie, iar profețiile sale continuă să fascineze și să intrige, oferind, poate, o cheie spre viitor. Cum unești fără mortar niște blocuri de piatră de peste 10 metri lungime, fără ca îmbinătura să se vadă? Noi nu reușim, dar egiptenii au lăsat în piramide secrete și dovezi de netăgăduit. Strămoșii tibetanilor și tahitienilor localizau pe cer planete rămase necunoscute nouă până în secolul al XVIII-lea. Aceste 1001 de enigme, care ne stau în față și care aparent provin dintr-un trecut uimitor și ciclic, au oare și un sfârșit? Unii zic că lumea n-a avut un început și nu va avea un sfârșit. Alții susțin că lumea, de la un ciclu la altul, înaintează către sfârșitul ei, către moartea fără un reînceput posibil. În iudaism, sfârșitul lumii este Arit Hayamim, expresie ce apare de 7 ori în Tanah. După sfârșitul lumii, potrivit iudaismului, urmează Olam Haba, lumea ce vine. În lunga asta tradiție a viitorului, cei mai preocupați au fost amatorii de aritmetică sfântă, fascinați de numere. Ele ofereau imaginea clară a unor structuri care împodobeau universul cu veșmintele ordinii și cherenței. De la vechi înțelepți ai Indiei până la caboliștii moderni, toți au crezut cu pasiune în această matematică deosebită. În diversitatea acestor percepte regăsim un numitor comun, Marele An. Timpurile sau săptămânile care vor servi drept bază pentru toate calculele, lumea va fi ușor împărțită în epoci, cicluri, revoluții sau luni solare etc. Și la capătul acestor perioade există, de fiecare dată, anul unui sfârșit al lumii. Din Caldeia până în Etruria. De la ghicitorii din Toscana, Zaratastra, Oacole, Jean Vatighero, Nostradamus, abatele Cesario, Malachi până la apocalipsele creștine. Ce știm astăzi este că miturile cosmice ale caldenilor, etruscilor sau evreilor ne oferă toată o cifră sacră. Lumea noastră ar fi compusă din 12.000 de ani. Și totuși, cifrele par să se contrazică. Macrobius zice de 15.000, Vergiliu de 12.954, Platon de 36.000, înmulțind cu 100 cele 360 de grade din cercul ecliptic. Heraclit ezită între 18.000 și 12.000. Pentru F. Rougemont, istoria și, cu precădere, sfârșitul lumii sunt influențate de cheile cunoașterii timpurilor. Ce sunt aceste chei? Anumite numere sacre, 7, 12, 1000, 36, 666. Pentru el, lumea va dura 7.000 de ani de la nașterea lui Adam, la fel ca alții care credeau în mecanica cerească și ciclurile sale. În toate aceste calcule, bineînțeles că vor apărea și așezarea planetelor și zodiacul. Hegel spunea că lumea trebuie să dureze atâta timp cât le va lua stelelor fixe să parcurgă sfertul eclipticii. Adică 6144 de ani, ceea ce ar conduce la sfârșitul lumii în anul 2114 al erei noastre. Toate aceste calcule cronologice erau realizate pentru ca fiecare să simtă apropierea sfârșitului lumii și să regăsească calea spre credință. Însă ele induc și ideea că nașterea lumii poate determina și sfârșitul ei. Doar că, de-a lungul istoriei, diverse culturi au prezise sfârșitul zilelor în forme diferite. Calendarul Maya și-a devenit un simbol al apocalipsei odată cu faimosul an 2012. Religii precum creștinismul vorbesc despre judecata de apoi, în timp ce hinduismul sugerează distrugerea și renașterea ciclică a lumii prin Kali Yuga. Aceste viziuni, fie ele religioase sau mitologice, au fost deseori interpretate ca avertismente despre evenimente catastrofale. Astăzi, Apocalipsa nu mai este doar un subiect mitologic sau religios.
Apocalipsa este o revelație simbolică prin care încercăm să înțelegem, prin imagini și analogii, ceea ce nu poate fi exprimat în termeni clari. Dintre toate, cea mai cunoscută Apocalipsa Sfântului Ioan este marea epopee a speranței creștine. Ioan cheamă toate națiunile, toate bisericile la căință, la fidelitate față de așteptarea marii zile a lui Dumnezeu. Găsim toate cifrele sacre 7, 12, 4, 6, simboluri și astrologie. Cei 4 evangeliști sunt reprezentați printr-un leu, taur, om și un vultur, care în astrologie simbolizează semnele fixe ce formează crucea celor fixi. Totodată, armatele lui Israel sunt comandate de 12 conducători de neamuri, în care tradiția ezoterică recunoaște cele 12 semne din zodiac. Când vine vorba despre sfârșitul lumii, pare că ni s-a activat în ADN un fel de alarmă cosmică, și nu cumva să ratăm catastrofa supremă. Zise un străbunic de al nostru, poate, care a auzit de la un prieten de al unchiului că s-ar fi petrecut ceva suspect pe cer, gen o pasăre care a zburat invers. De atunci și până în zilele noastre, oamenii continuă să caute semne la fiecare colț de stradă, un nor în formă de unicorn cu arit, o aliniere suspectă a planetelor. Și uite așa, unii dintre noi au devenit mari pasionați de semne, de parcă ar fi vorba despre colecții de timbre rare, doar că mult mai dramatice. Sfârșitul este, într-adevăr, incitant, dar întotdeauna neclar. Poate că este doar sfârșitul unei lumii perimate și începutul alteia noi. În cele din urmă, istoria ne arată că lumea își continuă cursul, în ciuda conspirațiilor și temerilor apocaliptice. Poate că sfârșitul nu este o distrugere totală, ci o tranziție către ceva nou. Frica de necunoscut, de moarte sau de catastrofe necontrolabile face ca indivizii să fie mai receptivi la narațiuni alarmiste. Fie că este vorba despre crize economice, dezechilibre sociale sau dezastre naturale, teoriile despre sfârșitul lumii sugerează că toate au o singură cauză și un deznodământ inevitabil. De la anii 1000 și până în prezent, scenariile despre sfârșitul lumii au eșuat în mod repetat. Cu toate acestea, fiecare generație continuă să caute semne care să confirme o nouă profeție. Filmele, serialele și cărțile cu tematică post-apocaliptică, zombie, dezastre globale, pandemii, alimentează imaginarul colectiv. Atunci când în realitate, de pildă, o pandemie reală are loc, mulți găsesc asemănări cu ficțiunea și consideră că aceasta ar fi, într-adevăr, și începutul sfârșitului. Dacă evenimentul nu se petrece, se caută o nouă explicație. De exemplu, și autoritățile ascund adevărul sau o entitate secretă a amânat sfârșitul. În aproape toate scenariile despre sfârșitul lumii, se invocă forțe ascunse, grupuri secrete, guverne mondiale, organizații care știu despre iminența catastrofei și fie nu vor să anunțe populația, fie au un interes ascuns. Pe de altă parte, existența acestor scenarii ne reamintește că oamenii au o nevoie profundă de a găsi un sens în evenimentele globale și de a anticipa pericolele. Un echilibru între cunoașterea științifică, observațiile raționale și respectarea complexității fenomenelor globale este cheia pentru a evita panica nejustificată. Istoria oferă dovezi suficiente că lumea își continuă cursul, în pofida conspirațiilor care apar la fiecare colț al unui eveniment neobișnuit. Este posibil ca sfârșitul să nu fie o distrugere totală, ci o tranziție către ceva nou. Revoluțiile sociale, politice și tehnologice din trecut au fost deseori percepute ca sfârșitul unui mod de viață, dar au condus la progres. De exemplu, Revoluția industrială a schimbat complet structura societății, generând temeri și instabilitate, dar și oportunități nemai întâlnite. Astăzi, tehnologia are potențialul de a transforma lumea în moduri incredibile. Inteligența artificială, explorarea spațială și energiile regenerabile sunt doar câteva exemple de domenii care pot redefini viitorul umanității. Totuși, această transformare necesită responsabilitate și etică, altfel riscul de a crea noi crize devine inevitabil. Ideea de sfârșit și poate fi percepută ca o oportunitate de reflexie. Este un moment pentru a ne pune întrebări fundamentale. Ce valori contează cu adevărat? Cum putem construi o lume mai bună? Cum putem preveni repetarea greșelilor trecutului? Aceste întrebări nu doar că ne ajută să navigăm prin crize, dar ne permit să găsim sens în mijlocul haosului. Avem 183 de preziceri privind sfârșitul lumii după prăbușirea Imperiului Roman. Apoi 3797, data sfârșitului lumii, scrisă de Nostradamus în lucrarea Scrisoare către fiul meu Cezar.
Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai un like și să te abonezi pentru mai multe discuții fascinante despre misterele Universului. Ce părere ai despre sfârșitul lumii? Crezi că va veni vreodată sau că trăim deja în sfârșitul unei ere? Lasă-ne un comentariu mai jos și hai să discutăm. Anticristul s-a născut deja. Așa mi s-a spus. Rabelais dacă universul este ciclic, evenimentele de ieri le anunță pe cele de mâine. Se pare că totul se repetă, dar cu fiecare repetare, sensul lor devine mai ambigu, interpretarea lor mai controversată. Pentru fiecare epocă a existat un anticrist diferit, un simbol al sfârșitului, al răului suprem. Pentru unii, anticristul a fost Cezare Borgia, pentru alții Hitler, Stalin, comunismul sau nazismul. Odată cu revoluția tehnologică, bomba nucleară a fost considerată expresia lui, iar astăzi, unii îl găsesc în inteligența artificială, în progresul fără frană. De-a lungul istoriei, prorocii și viziunile misticilor au descris anticristul ca pe fiul Pierzaniei, capabil de minuni care vor zgudui lumea. Se spune că va cobor foc din cer, va chema grindina și furtunile, va provoca cutremure. Oamenii vor vedea comori nemai văzute și bogății nesfârșite, iar aceia care îi se vor supune vor avea parte de o libertate iluzorie, libertatea de a păcătui fără consecințe. Totuși, domnia sa va fi una scurtă. Căci, exact în clipa în care va anunța că se va înalța la cer, un trăsnet din tăria cerului îl va dobor. Se vorbește despre o pace falsă ce va preceda venirea sa. Se va naște dintr-o călugăriță evreică, o falsă fecioară, care împreună cu vechiul șarpe, maestrul Deseferului, va da lumii acest copil al răului. Tatăl său va fi un episcop corupt. La doar 12 ani, se va remarca pe scena mondială, iar prin harul său malefic va ajunge să fie recunoscut drept noul Mesia. Dar aceste mesiaj nu va aduce pacea, ci o pervertire a învățăturilor Evangheliei. Dragostea, mila și iertarea vor fi înlocuite cu o falsă libertate, o chemare către o viață fără reguli, fără Dumnezeu. El va deveni fiul lui Lucifer, anticristul adevărat. Înțelepciunea lui va fi teribilă. Omenirea va fi convinsă că, pentru a fi fericită, trebuie să se lepede de Hristos. Poruncile Evangheliei vor fi considerate cătușe, iar oamenii, ademeniți cu promisiunea unei vieți fără restricții, vor urma calea ușoară a Pierzaniei. Ca un magician desăvârșit, va face semne și minuni. Dar premăritul său oraș, în lumea cea păgână, va fi distrus, iar 3 mari cetăți ale lumii vor arde în flăcări. În acele zile, apa și focul vor curăța pământul, distrugând toate urmele orgoliului uman. Tot ce omul a construit din trufie va fi redus la tăcere. Din ruine, lumea va trebui să fie reconstruită. Dar acele vremuri nu vor veni fără semne. Vor fi prevestitori, profeți care vor striga împotriva răului. Unul dintre ei va fi pastorul angelic, Marele Pontif, cel care va încerca ultima cruciadă pentru salvarea sufletelor. Va fi un ultim efort de a împăca bisericile, de a aduce oamenii la un singur adevăr. Și nu va mai fi decât un pastor la venirea anticristului. Lucifer, tatăl minciunii, va face tot ce îi stă în putință pentru a demonstra că fiul său este adevăratul Mesia. Va prezenta poruncile lui Hristos ca fiind lanțurile sclaviei, va promova o falsă libertate, va ridica o împărăție a plăcerilor trecătoare. Dar această lume pe care el o promite, această utopie satanică, va fi doar un miraj. Adevărul și minciuna se vor lupta într-o bătălie finală. Lumina și întunericul vor sta față în față, iar alegerea fiecărui om va conta. Anticristul, cu 1000 de fețe, va veni. Va lua chip de rege, de conducător, de binefăcător. Se va prezenta ca un aducător de pace, ca un salvator al omenirii. Dar, în realitate, el va fi doar un nou pastor de rău, o nouă mască a aceluiași demon care a răzvrătit cerul. Dar tot ceea ce este construit pe minciună se va prăbuși. La apogeul puterii sale, când va crede că nimeni și nimic nu îi se mai poate opune, trăsnetul ceresc îl va lovi. Atunci, lumea va răsufla ușurata. Dar câți vor fi rămas pe calea adevărului? Câți vor fi rezistat farmecului iluzoriu al anticristului? Istoria ne-a învățat un lucru: răul revine, mereu sub alt chip. Astăzi,
Unii cred că anticristul este inteligența artificială, progresul necontrolat, o nouă ideologie care ne promite o lume mai bună fără suflet, fără Dumnezeu. Dar indiferent de forma pe care o ia, adevărul rămâne același. Alegerea este a noastră. Pe cine vom urma? Pe cel ce promite totul, dar poate lua sufletul? Sau pe cel ce cere credință, dar oferă viață veșnică? Răspunsul nostru va hotărâ soarta lumii, dar nu răspunsul celui intitulat Antichristul cu 1000 de fețe. Odinioară, în insula Samos, sub cerul întins al Greciei antice, se năștea un om care avea să schimbe pentru totdeauna felul în care omenirea privește numerele și armonia cosmică. Acest om era Pitagora, un filozof, matematician și mistic, care considera că întregul univers poate fi explicat prin numere. Călătorind prin Egipt, Babilon și India, Pitagora a cules și a combinat cunoștințe variate, creând astfel o viziune complexă despre legăturile dintre matematică, muzică și existența umană. Pentru Pitagora și adepții săi, numerele nu erau doar simple mijloace de calcul, ci forțe fundamentale care structurează universul. Punctul de plecare al doctrinei sale era monada, unitatea primordială, principiul tuturor lucrurilor. Aceasta nu era doar un număr, ci sursa din care izvorau toate celelalte numere. De aici derivau numerele pare și impare, cele finite și infinite, armonizându-se pentru a crea echilibrul lumii vizibile și invizibile. Adepții săi credeau că numerele aveau proprietăți mistice și influențau toate aspectele vieții. 6 era considerat numărul perfecțiunii, deoarece suma divizorilor săi, 1, 2, 3, era egală cu el însuși. Tot astfel, numerele 28, 496 și 8128 erau considerate perfecte. Aceste numere nu erau doar obiecte de studiu matematic, ci simboluri ale armoniei universale. Descoperirea revoluționară a lui Pitagora a fost relația dintre numere și sunet. Observând felul în care vibrațiile coardelor instrumentelor muzicale influențau armonia sunetelor, Pitagora a stabilit raporturile matematice care guvernează muzica. Astfel, a observat că o coardă vibratând la o anumită lungime producea un sunet specific, iar raporturile dintre lungimile coardelor creau intervale muzicale plăcute urechii. A descoperit că raporturile 3, 4, 6 se regăsesc nu doar în muzică, ci și în structura naturii, de la forma petalelor de flori la orbitarea planetelor. Din acest motiv, pitagorinii considerau că întregul univers este un vast concert, o muzică a sferelor inaudibilă pentru urechea umană, dar perceptibilă prin rațiune. Pitagora și adepții săi au explorat diverse categorii de numere, dezvoltând concepte precum numerele triunghiulare, pătratice și pentagonice. Acestea reprezentau sume consecutive ale progresiilor aritmetice și erau considerate deosebit de importante. Tetractis, un simbol sacru al pitagorinilor, era reprezentat prin numărul 10, obținut prin suma primelor 4 numere naturale, 1, 2, 3, 4. Acesta simboliza perfecțiunea matematică și armonia absolută a universului. Un alt concept fascinant din școala pitagoreică era cel al numerelor prietene. Pitagora spunea că un prieten adevărat este jaltieu, la fel cum numerele 220-284 sunt legate între ele. Suma divizorilor lui 220, 1 plus 2 plus 4 plus 5 plus 10 plus 11 plus 20 plus 22 plus 44 plus 55 plus 110, era 284, iar suma divizorilor lui 284, 1 plus 2 plus 4 plus 71 plus 142, era 220. Această simetrie simboliza o legătură profundă între oameni, bazată pe echilibru și reciprocitate. Sistemul lui Pitagora este de asemenea și o scară sonoră care are quinte, prin urmare și quarte, pure a fost scara sonoră preferată în muzica instrumentală a evului mediu, un ton, T. În sistemul Pitagora este egal prin definiție cu o creștere a frecvenței de 9 pe 8, adică 1,125 sau 203,9 de sutimi. O octavă este egală cu 5 tonuri, T, plus 2 semitonuri diatonice. Prin urmare, un semiton diatonic, prescurtat aici SD, sau diesis, sau lima, sau semitonul mic, este egal cu de sutimi. Semitonul diatonic nu este egal cu jumătate de ton. Pentru Pitagora, întreaga existență era o manifestare a armoniei numerice.
Elementele naturii puteau fi exprimate prin numere. Focul era 11, aerul 13, apa 9. Inteligența și lumina primordială erau simbolizate de numărul 7, iar cifra 8, octava, reprezenta dragostea și echilibrul. Universul însuși se regăsea în numărul 10, perfecțiunea supremă. Adepții pitagoreici credeau că numerele nu doar definesc lumea, ci o și guvernează. De aceea, sistemul muzical al lui Pitagora a fost adoptat în Evul Mediu pentru muzica instrumentală. Scara pitagoreică, bazată pe quinte și quarte pure, a influențat profund dezvoltarea armoniei muzicale. Deși Pitagora și școala s-au fost persecutați, ideile lui au supraviețuit și au influențat profund filozofia, matematica și muzica occidentală. Chiar și astăzi, principiile sale sunt aplicate în fizică, arhitectură și muzicologie. Fascinația numerelor continuă să captiveze mințile curioase, iar viziunea lui Pitagora asupra lumii ca un vast ansamblu armonic ne reamintește că în spatele realității vizibile se află o ordine invizibilă, o simfonie cosmică ce așteaptă să fie descifrată. Astfel, moștenirea lui Pitagora rămâne vie, unind știința, filozofia și arta într-o singură viziune asupra perfecțiunii universale. Acum câteva zile o poveste ne-a cutremurat. Se spune că în timpul procesului de la Nürnberg, Rudolf Hess ar fi declarat că întregul război mondial, ambele de fapt, ar fi fost orchestrate de forțe extraterestre. Nu e nicio înregistrare oficială, documentele sunt clasificate. Și atunci întreb, dacă e doar o nebunie, de ce trebuie ascunsă? Rudolf Hess, al doilea om în ierarhia nazistă după Hitler. Mistic, mason, obsedat de astrologie, un om care nu apărea pe front, dar era mereu în umbra Führerului și care, pentru așa zisă misiune secretă de pace, zboară singur în Marea Britanie în plin război mondial. Nu cu orice avion, un Messerschmitt Bf-110, care oficial avea nevoie de 2 sau chiar 3 oameni la bord. El a zburat singur, sau poate nu era singur. Ajunge în Scoția într-un loc bizar de precis, aproape de moșia ducelui de Hamilton. Unele mărturii spun că a aterizat perfect pe un câmp, nu că s-a prăbușit. Alte versiuni, susținute de fotografii, arată epava avionului, ciuruită de gloanțe. Fermierul David McLean declară că l-a capturat pe Hess cu mâna lui. Dar ce face Winston Churchill? Nu-l omoară, nu-l interoghează public. Îl închide și tăcere. Reținut de Garda Națională locală și apoi transferat în custodia armatei, Hess a cerut să se întâlnească cu ducele, de la care spera să primească simpatie pentru eforturile sale de a ajunge la primul ministru Winston Churchill. Întâlnirea lor nu a dus la nimic. Hess a explicat mai târziu diversilor interogatori că scopul vizitei sale neanunțate era pur și simplu să caute pacea între Marea Britanie și Germania. Churchill a ridiculizat eforturile naive ale lui Hess ca fiind ale cuiva care nu avea toate facultățile mentale, iar Hitler, de asemenea, a emis o declarație spunând că Hess era tulburat mental și victima unor halucinații. Rămânând în detenție pe toată durata războiului, în mare parte la spitalul militar Maindif Court în Abergavenny, țara Galilor, Hess a devenit din ce în ce mai paranoid, crezând că agenții germani încercau să-l ucidă prin otrăvirea mâncării sale. La proces, Nürnberg, Hess este considerat ipohondru neurotic. Oficial, nu era capabil să înțeleagă acuzațiile. Și totuși, este condamnat pe viață. Dar pentru ce? El nu a participat la crimele de război din 1941 din 1945. Din momentul capturii sale era în închisoare, prima în turnul Londrei fiind și ultimul prizonier închis vreodată acolo, apoi la Spandau. Cum poate fi un om condamnat pentru crime Restul pe care nu avea închiși cum la să le Spandau au comită? fost eliberați. Hess? Nu. Păziți zi și noapte de 4 forțe, americani, britanici, francezi și sovietici. Un om bătrân, izolat, fără contact cu lumea, dar cu o minte limpede, lucidă, ochi care păreau să nu îmbătrânească, niciun semn de demență, niciun semn de slăbiciune fizică. Părea altceva. Lunga sa încarcerare la Spandau ca prizonierul numărul 7, ultimii 2 deținuți de la Spandau în afara lui Hess au fost fostul ministru al înarmărilor din cel de-al treilea Reich, Albert Speer, și fostul lider al tineretului hitlerist, Baldur von Schirach. Aceștia au fost eliberați în 1966,
și întrebările legate de moartea sa au intensificat teoriile conspirației. Dr. Hugh Thomas, care fusese medic la Spandau și îl examinase personal pe Hess îndeaproape cu mai multe ocazii în 1973, are o explicație explozivă. Prizonierul numărul 7 de la Spandau era de fapt un înlocuitor pentru adevăratul Hess. În 1987, la 93 de ani, Rudolf Hess este declarat mort, sinucidere cu un cablu electric, într-o închisoare păzită non-stop. Straniu, nu? Fiul său, Wolf, primește un sicriu sigilat. Nu are voie să-l deschidă. Necropsii multiple, concluzii contradictorii, creierul dispărut. La fel cum a fost și în cazul lui Adolf Hitler. Timp de 40 de ani a fost păzit ca un secret de stat. Un om considerat nebun, dar tratat ca un pericol major. Poate pentru că știa ceva ce nu trebuia spus. Sau pentru că nu era doar un om. Fiul său susține că a fost ucis pentru a nu vorbi. Hess anunțase cu puțin timp înainte că se simte din ce în ce mai bine. Ce rost a avut să fie ținut închis atâția ani un fost oficial nazist, chiar și după ce voci ale opiniei publice internaționale au cerut pe față eliberarea lui pe motiv de vârstă înaintată? Dar în fine, să acceptăm că este posibil. Să acceptăm ideea că lui Hess i s-a făcut chef de sinucidere. Dar și sinuciderea și tot ce a secundat-o este șocantă în momentul în care este analizată în amănunt. Cadavrul nu a fost înmânat imediat familiei. De ce? Urma un proces de reîntinerire. Te-ai gândit vreodată că Hess nu a murit, că trupul din sicriu nu era al lui, că el a fost extras din celulă într-o operațiune secretă? Sau mai grav, că Rudolf Hess nu a fost niciodată doar un om? Ce alte explicații am avea pentru tratamentul unic, pentru anomaliile medicale, pentru lipsa creierului, pentru modul în care autoritățile au șters totul? Poate că moartea lui Hess nu e un final, ci doar un început. Undeva între munții Carpați și coridoarele întunecate ale istoriei Europei, există un ordin cavaleresc, despre care manualele ne spun puțin. A fost înființat în 1408 de către regele Sigismund de Luxemburg, regele Ungariei, mai târziu împărat romano-german, ca un ordin cavaleresc catolic. Scopul declarat era protejarea creștinătății împotriva expansiunii otomane și apărarea Bisericii Catolice. O alianță a nobilimii medievale din Europa Centrală și de Est, printre ei și Vlad Dracul, tatălui Vlad Țepeș, care a primit titlul Dracul, Dragonul. Dar sub crucea dragonului se ascundea un pact mai vechi decât creștinătatea, setea de sânge ca armă și ritual. Astăzi unii cred că moștenirea acestui ordin nu a pierit, ci s-a răspândit în marile cluburi oculte care conduc lumea din umbră. Dar cine erau de fapt acești cavaleri? Documente pierdute, cum ar fi Codex Draconis, vorbesc despre ritualuri nocturne și sacrificii de sânge care ar fi asigurat protecția Europei. În centrul lor, simbolul Uroboros, ciclul infinit al vieții și morții, pe care inițiații credeau că îl pot controla, simbol al puterii și al veșniciei credinței. Vlad Draculea, tatălui Vlad Țepeș, a purtat semnul dragonului pe inel și pe sigiliu. Se spune că a fost inițiat în catacombele de lângă Buda, unde sângele prizonierilor hrănea spiritul draconic. Iar când s-a născut Țepeș, legenda afirma că mama lui ar fi făcut parte dintr-o familie Batorii, deja bănuită de practici sângeroase. Unii cronicari au notat că Vlad Țepeș poseda o forță ieșită din comun și o sete de cruzime care depășea rațiunea. Moștenirea sângelui dragonului poate... Legenda spune că fondatorii au descoperit un manuscris pierdut, Codex Draconis, care descria ritualul de transfuzie de sânge menite să prelungească viața inițiaților. Dragonul care își mușcă coada, Ouroboros, nu simboliza doar eternitatea credinței, ci ciclul etern al vieții și al morții, pe care inițiații îl puteau manipula. Ritualurile ordinului vizau să aducă moartea sub controlul voinței umane prin sacrificii sângeroase, pacte cu entități din umbră și sigilii draconice gravate pe piele.
Membrii au participat la ritualuri nocturne în catacombe, unde sângele prizonierilor de război era folosit pentru a hrăni entitatea protectoare a ordinului, un spirit draconic invocat prin liturghii negre. În spatele cruciadelor anti-otomane, Ordinul Dragonului căuta un artefact străvechi ascuns în Carpați, inima Dragonului. De ce a apărat Ordinul Dragonului cu atâta înverșunare Carpații? Pentru inima Dragonului, un cristal organic, un fel de piatră filosofală vie, capabilă să deschidă portaluri între lumi. Se crede că ritualurile Ordinului aveau un singur scop final, să controleze nemurirea, creând o elită veșnică. Mulți caută și astăzi acest artefact. Unii spun că este ascuns într-o criptă sub poienari, păzită de blesteme și sigilii. Ce legătură are totul cu prezentul ocult? Unii cercetători ai conspirațiilor susțin că Ordinul Dragonului nu a murit, ci s-a disipat în rețele discrete, cluburi masonice, grupări oculte, sfere de putere globală. Documente recent descoperite vorbesc despre simboluri draconice gravate pe sigilii oficiale. Se spune că cei inițiați își semnează pactul cu câteva picături de sânge și jură credință frăției Dragonului Negru, care veghează ca guvernul din umbre să nu piardă niciodată controlul. Ordinul Dragonului, o simplă relicvă medievală sau una dintre cele mai vechi structuri oculte care modelează destinele imperiilor cu ajutorul fricii, al sângelui și al promisiunii nemuririi. Adevărul poate fi mai aproape decât crezi. Uită-te atent la simboluri, întreabă-te cine conduce cu adevărat. Iar data viitoare când vei vedea un dragon care își mușcă coada, poate că tocmai ai întâlnit un membru al frăției sângelui etern. Membrii frăției Dragonului Negru ar fi mari lideri, bancheri, strategi. Inițierea? Aceeași de secole, jurământ cu câteva picături de sânge, pentru că sângele este viață, sângele este putere, iar cine controlează sângele, controlează frica și moartea. Ordinul Dragonului, ca multe alte ordine medievale, a fost ulterior asociat cu teorii despre societăți secrete, pentru că era exclusivist și avea simboluri criptice. Multe teorii conspiraționiste moderne, inspirate de francmasoneria, Illuminati sau Ordinul Templierilor, leagă orice ordin cavaleresc medieval de scopuri ale ocultei mondiale. În realitate, Ordinul Dragonului era mai mult o alianță militară și politică regională decât o rețea globală ocultă. Tu decizi ce este adevăr și ce este manipulare. Oficial, Ordinul Dragonului a dispărut. Neoficial, unii spun că atunci când vezi simbolul dragonului mușcându-și coada gravat pe o piatră, pe o bijuterie secretă sau pe un document sigilat, e semn că ei încă veghează. Vrei să știi dacă Ordinul Dragonului există? Vrei să afli mai multe despre simbolurile care unesc ordinele secrete și legendele nemuririi? Abonează-te! Adevărul se scrie cu sânge. Se știe de 3 colecționari particulari care au simbolurile ordinului. 2 coloane de aur cu simbolul dragonului și cele 2 motouri O quam mystericus est Deus și Pius et Justus. Celebrele săbii de Damas care, asemeni colanului de aur, și ele aveau scris pe sabie aceleași cuvinte, și celebrele pelerine care aveau 2 culori, roșu și verde. Simbolul Ordinului Dragonului era un balaur care își înghite coada, veche reprezentarea șarpelui. Pe spate, pe o frunză de argint, avea incrustata crucea Sfântului Gheorghe. Reprezentanții Ordinului purtau un medalion cu acest simbol sau un inel. Printre simbolurile Ordinului mai era și o capă neagră peste o haină de culoare roșie, purtate doar vinerea, pentru a aminti de patimile lui Isus. Se semnau cu 3 puncte după semnatură pe documente. Vrei să știi dacă Ordinul Dragonului există? Vrei să afli mai multe despre simbolurile care unesc ordinele secrete și legendele nemuririi? Abonează-te! Adevărul se scrie cu sânge. My brothers, the time for secrets is over. The dragon must awaken to protect our lands.